No, bună ziua, oameni buni, bine ați venit la un episod asta. După cum puteți vedea, din nou facem enchanturi. Am acolo niște level. Am făcut a noastră fermă de scheleți. Unde am pus, mă, săgețile și astea. Uitați, aici le-am pus. Săgeți, chestii. Și după cum puteți vedea, am pe mine armură full diamond pe care aș vrea să o enchantăm. Da, am făcut-o din diamondul nostru. Bă, chiar aș putea să vă arăt după ce o gătăm din enchantat. Thornstone Respiration 3, cam nașpa. Blast, serios. Thorns 2, Protection 3, pantaloni îmi plac. Protection 4, asta cred că e cea mai mișto. Sunt toate cărțile. Hai să vedem pe chestplate ce aș putea să fac. Ce carte aș putea să pun. Nebună. Ce-i mă, tot aia? Siltăciun, n-am cum să pun. Tot aia, bun, Aqua Affinity, nu. Pain of Arthropods, nu. Depth Strider, asta o pun pe papuci. Papucii. Nu asta. Asta. Să dăm numele la papuci. Ce nume dăm? Bă, știți ce? Nu dăm nimica. Nu dăm niciun nume. Da, m-am pus așa, lăsăm. Ok, hai să mai luăm încă două cărți. Eu mă stau și mă uit la Hobbit. În caz să se aude pe fundal. Ok, și câteodată mai trec și câteodată pe acolo la Coptăsii 3, la Coptăsii 1. Cred că e cel mai nașpa enchant la Coptăsii. Fire Aspect 2 și Harness 3. Ai de ca... Fire Aspect, perfect. Direct am pe sabie o pun. Sabie. Unde-i? Ultima carte, cred că e. Sharpness 3. Sharpness 4. Sharpness 5, oare se face? Nu știu, oare să iau așa? Nu știu, hai că iau așa. Și Fire Aspect cât? Fire Aspect 2. Sharpness 4, Looting 2, Knock 2. Perfect. Bun, haideți să ne punem și armura. Deci hai să vedem cum se vede. Să scăm idee. Hai să cam aude Hobbitul pe fundal. Oare când te vei trezi? Uitați ce mișto se vede. Ok, fine. 4 minute. Când te vei trezi de ziua ta, nu se mâncăm nimica. Ok, mișto. Facem o poză așa și să o punem pe Facebook. Facem poză de Facebook. Ok, gata, am făcut și poză. Hai să facem o poză așa de mai aproape. Poza.
Atât. Bun, așa. Și da, eu mi-am deschis și pagina personală de Facebook. Haideți să mergem să vedem cum dă sabia noastră. Mi-am deschis și pagina de Facebook de România. Chiar dacă eu mi-am schimbat numele, cum puteți vedea, deci numele de YouTube am, ca să nu vedeți, nume de cod Horațiu, pentru că am spus că sunt prea mulți cu numele de pe România, așa că hai să fim și noi mai unici. Așa că mi-am schimbat numele. Pe Facebook o să las același. Sau cred că schimb pe Facebook, nu cred. Nu cred. Nu, pe Facebook nu o să-mi schimb numele. Dar nu o să vi las Facebook în descriere. Da, TV1 nu pot pentru că sunt pe telefon și încă ce știu eu nu pot lăsa link-uri de pe Android. Deci da. Intrați numai pe Facebook și scrie acolo share a friends sau ceva de genul și scrieți măcar pe România cu litere mici. Și acolo, da, o să mă găsiți sigur. Nu știu, haide să vedem cât am dat. 6 minute, deci în episodul ăsta n-am vrut să fac doar numai niciodată. Și cred că o să-l închid și aici. Da, bun lume. Cam atât cu acest episod, eu sper că vă plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Eu am fost Horațiu și până data viitoare, vă las cu bine. Pa, pa!